Deschideți porțile! Vă dăm viața și libertatea! Cine sunteți voi? Stăpânii lumii! Veți ajunge, dacă noi vom pieri. Originile românilor sunt comune cu cele ale aromânilor și depășesc cadrul României actuale, dar sunt disputate existând mai multe teorii, unele care se exclud reciproc, interpretând diferite surse arheologice și istorice. Teoria continuității este cea mai larg acceptată explicație a disputatei originea românilor, teorie care susține formarea poporului român prin romanizarea Daciei. Teoria migrației din sud spre nord, care a combătut originea latină a românilor ardeleni, cu starea inferioară a populației românești din Transilvania, și teoria continuității în tot bazinul Dunării de jos, teorie care susține că etnogeneza proto-românilor, prin romanizarea tracilor, a avut loc pe ambele maluri ale Dunării, indiferent de durata dominației romane, sunt alte două teorii cunoscute. De asemenea, școala protocronistă a emis câteva teorii derivate care afirmă că Dacia a fost nucleul vetrei stră-române și că procesul de romanizare i-ar fi cuprins și pe dacii liberi. Caracterul latin a jucat un rol important în formarea stratului limbii române. De asemenea, substratul este alcătuit din vocabularul autohton a getodacilor, iar adstratul este alcătuit din influențele vechi, precum limba greacă veche, slavona, turca și maghiară. Stăpânirea romană s-a instaurat pe pământul Daciei prin violență și s-a menținut sprijinindu-se pe o armată numeroasă și pe un puternic sistem de apărare. Aceasta nu a avut un caracter destructiv, reprezentând un progres din punct de vedere al societății față de epoca precedentă, ridicând Dacia la o treaptă superioară. Limba latină populară a ajutat la formarea celor 4 dialecte, și anume dialectul daco-român, dialectul daco-român, megleno-român, aromân și istro-român. Dialectul daco-român este vorbit în prezent pe teritoriul țării noastre. Alexandru Rossetti, spre exemplu, afirma că limba română este limba latină populară sau vulgară, vorbită neîntrerupt în partea orientală a Imperiului Roman. Dacii au cunoscut un proces intens de romanizare în perioada războaielor daco-romane, care s-au desfășurat între anii 101-102, respectiv 105-106. În timpul celui de-al doilea război, cel din 105-106, romanii erau conduși de Traian, iar dacii erau conduși de Decebal. Luând în considerare perioada care a fost făcut filmul și bugetul acestuia, putem spune că este unul foarte reușit, având în vedere că acesta este, dacă nu greșesc, primul film regizat de către Sergiu Nicolaescu. Filmul arată foarte bine întâmplările istorice, în primul rând, iar din film învățăm foarte bine anumite obiceiuri ale dacilor legate de religia acestora. A fost chemarea mea destul de puternică. În clipa aceasta ești tot atât de singur cum sunt eu în fundul pământului, așteptând semnele lui Zamolxes. Îi vei putea învinge. Au pierdut bătălii, dar n-au fost învinși niciodată. Sunt încăpățânați, puternici, mulți, lacomi. Atunci să le dăm aurul pe care îl cer. Niciodată. În întuneric și singurătate, sufletul capătă alte măsuri decât ale oamenilor. Uneori biruința asupra mândriei este mai grea decât biruința în lupte. Gândește-te, Decebal, nu e mai bine acum să-ți învingi mândria? Mare preot, dacă oamenii de pe pământul acesta al nostru vor învăța că pot trăi și ca robe ai altora, atunci suntem înfrânți pentru totdeauna. Dar dacă ne vom bate în așa fel încât de-a lungul veacurilor să le fie rușine și acelora care în sinea lor se gândesc la plecarea grumazului, atunci noi am câștigat și vom rămâne aici, oricâte furtuni vor trece peste noi. Decebal, dacă vei hotărâ război,
Un sol trebuie trimis la Zamolxes. Cunoști legea strămoșească. Trimisul va fi. Știu. Aștept un răspuns, Severus. Eu aștept un răspuns, Decebal. Pentru a-l duce împăratului meu. Fuscus n-a fost un bun tălmaci. Iată ce spun aceste lucruri. Dacă nu vă veți ascunde în pământ ca șoarecii, în ape ca broaștele, în văzduh ca păsările, nu veți scăpa de săgețile noastre, pentru că noi muncim acest pământ. Spune lui Domitianus că primesc totuși pacea voastră. Dacă fiecare cetățean roman îmi va plăti 2 galbeni pe an